Let's go. Hai să-i dăm drumul. Hello, motherfucker. Salut, de când ce faci? Bună seara. Eu sunt foarte bine, nici nu știu. Uite bine. Aici fac și o chestie. Mă joc Dogma Dragonului, mă pregătesc să mă joc Dogma Dragonului. Da, m-am jucat, am 2 stream-uri, unul de 10 ore și unul de 9 ore. Sunt călare pe el. Sunt călare pe el, Zegen, sunt călare pe el. La tine cum merge cu munca? Ia auzi. N-am știut. Hai să oprim muzica, să dăm drumul la joc. Ia, foarte bine, cred, nu știu. Păi, e greu să ai salar ca acasă, știi ce zic? E greu să ai salar ca acasă. Nu mai știu exact ce făceam, dar let's go.
Once the day's work is done, the night is my own. Eu știu. Ah, you must be the visitor I've heard so much about. Have you would know of our village? As you can see, 'tis a simple place, tucked away on the eastern edge of Vermont. Is there aught else I can help you with, sir? Nu, că mai știu de tot felul. As you like. Am uitat să-i fac în puii mei asta la armură. Băgam și picioarele. Aburile la armură i-am făcut din căcăt. Nu i-am făcut. Am uitat. Aia e. Logistia asta... Fă zeken. Da, și trebuie și eu să mănânc înainte să intru live, da, păi mei. Aia e. Nu mai știu ce să fac. Quests. Desigur, desigur. Asta e. Vegetables, cover what? Nu, comand că nu mi-e chiar atât de foame, adică, păi mei. Mi-e foame, dar nu mi-e chiar așa de foame. I-am dat la Bob de mâncare de n-am mâncat nimic. Mulțumesc de lor. Dă-i acolo cu mâncatul. Hai să vedem, ce ingredienți ar dus? Struguri în puii mei. Câteodată să știi, bă, frate, cum îmi miroase mâncarea, să știi că m-aș băga cu botul în ea. Păi mi-am luat ceva, nu știu, de pește, dar nu știu, frate, miroase de să moară mie, mi se face mie poftă să mănânc. Încă n-am fost tentat așa de tare, dar nu departe. Mulțumesc de lor să fie primit, oricum. Tread carefully. It seems our every step is being watched. It is eerie, but we must needs press on. Yes, it is eerie. Greetings. I must say I'm impressed by your intuition, sir. You found me out far sooner than most. I trust you are enjoying your sojourn in our fair village. If you have any questions, ask away. I should be glad to aid you. If aught about our humble village seems strange to you, that is easily explained. For it is here that thieves are instructed in the skills they require. To begin with, those who wander into the village, of course, you are no exception. That you stand here now is, which is to say, you have my approval as the thiefmaster. Is there aught else you'd care to ask? If aught about our humble village, for 'tis here that thieves are to begin with, though of course you, which is to say, is there aught else you'd care to ask? You're curious what I know of you? Quite a bit, I should think. Naturally, I'm not the only one. Our village has its own network of spies and informants, you see, and your title tends to make you stand out among the rumors we collect. You're the second arisen to come to Vermont, and you've allied yourself with Captain Brandt against the Queen Regent. O secundă. In response, she's... Oops. I mustn't say another word. Păi da, zi, frate, acum, dai numai așa, mă, tease. Don't misunderstand. I'm no ally of the Queen Regent.
I merely Am strive văzut to că te joci maintain Helldivers. neutrality in political matters. Those who deal in information must ne'er align themselves with a particular power. Such is our village code. Is there aught else you'd care to ask? Arthur, you say? I've lived in this village many a year, but I can't say I've heard of... Is there aught else you'd care to ask? Never mind, te-am întrebat Take tot. care, then. You, sir, are worthy of inheriting my ultimate technique. Ok. Once mastered, it will allow you to fell all foes, both minuscule and mighty. Legend Opus. What? Items. Legend Opus. Atunci... Blades of the Pyre. Use. Because I'm a thieving scum myself. And now what? Bănuiesc că trebuie să mă duc să mă odihnesc undeva și să-mi aplic skill-ul, cred. Well done, Arisen. You have acquired a maester's teaching, an important milestone in mastering any vocation. I shall strive to learn from your example, that I might reach new heights of my own. Ok, dar de ce stați la ușă? Nu vă e rușine să intrați înăuntru? Jesus Christ. Ia uite și pe asta. Se uită la mine din geam. Intrați, fă în biserică! Pijama party. Seara și vorbeau de mine, pun pariu aici la ușă. I have any tidings to share. A? I'm not interested. I'm not interested, you thieving scum. I'm not interested in... What does this do here? We shall await you here, master. De ce? Ăștia ce nu coboară? Nameless Village Deaths. De ce nu coboară în beci cu mine? What? What is this? What in the fuck? Nu contează, coborâm aici. Aparent coborâm. Bine, mă, o să mă atace fucking liliecii, frate. Să-mi ia viața, el fucking liliecii. Oh, nu. Pe ce dacă dau fail? Hai să vedem. Eu sunt și cunoscut pentru talentul meu de a escalada chestii. De bine, pe toate mă urc. Am început cu dreptul, este? Da. Pe nu poți să vin cu pony, că te faci ușor să urci cu pony, am înțeles. O să stăm aici la puzzle-ul ăsta, cred că câteva zile. I know me. I know me. Uităm sub fusta, avem kilos pe noi sau? Avem ceva cârpă. So close, so close, so close. Dar se mișcă camera singură, morții ei de cameră, că nu... It's his fault, not mine.
Ce camera singură în cocâlț și nu dau seama cum să merg în puii mei, că jocul ăsta are niște controle de... It's not that fucking hard. Come on, dear Ryzen. Dă-i cu capul ăsta să se ridice mai mult. Aparent ăsta e maxim. Super, super. I'm very confused.com. Dacă pot sar pe asta, oare pot sar pe asta? Dacă pot, oare pot? Nu, normal că nu pot. Mai dau și cu capul de asfalt. Hei, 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 hei. Nu înțeleg. Fătu-ți gurița lui mică ta aia de plac. Hai să nu mai vorbim mult. Nici măcar nu e așa de greu să sar pe asta. Ce pui mei și mă chinui. Asta e prima parte numai unde m-am blocat eu. Trebuie să vedem dacă încercăm de pe... Cu mouse-ul să facem chestia asta. Jump, care e space-ul jump. Normal, în pui mei că mi-a dus 100.000 de ori mai ușor de pe tastatură și mouse. Jesus Christ! Jesus Christ, ce ușor e de pe tastatură și mouse. Are you fucking joking? Is this a joke? E o scală aici să coborăm? Așa. Încă o dată, mai ușor de pe tastatură decât de pe... You made it after all. Guess that means I win. Oi, you lot best pay up. Oi! Dear me. Așa, aplaudați-mă. Sunt eu. This is mine. System. Options.
Așa, se mișcă un pic mai repede. O carte, hai să o luăm. What is this? Hai. You didn't disappoint, did you? You've done well. Seems only fair I answer any questions weighing on you. What can I say? Not many people bother with this place. Luckily for me, you were different. New anyway. Most visitors get fooled into going up to the manor. We send them packing with a trifle, and if they don't question it, good riddance. Anyone that complacent has got no business being a thief. We only train the rare few who make it here. Some might go so far as to say that the entire village was built around this spot. Am înțeles. That all you wanted to ask? Figures you'd want to know about him. We're supposed to be neutral. Ordinarily, I wouldn't say a word about one of our jobs. But I suppose I can tell you the situation. His real name is Dara. He was one of us once. But he's been exiled. We had no choice, see? After he went off to play the false arisen, we're men and women of shadow. Center stage, that's why he was cast out. That all you wanted to ask? For all this, Dara was in line to become the next thief, Maester. But he failed. Took a massive injury to the chest during the trial. So the title fell. That's when he went off, saying he used the scar on his chest to pose as the Arisen. And what a scheme that turned out to be, eh? Still, you'd have a hard time proving that he's not who he says he is. He's a but we can't have him thinking that he gets to go off and enjoy a peaceful life in a lap of luxury after breaking our code. Methinks he needs something to remind him of the debt he owes us. Here, this should do the trick. Now, as to the Maester's teaching, not sure you'll be able to use it to its fullest potential, but I'll show it to you. You're the one then. Dear me. That's quite enough. What did I do? I'm in no mood for a chinwag, thank you. Bă, nu asta aplaudă. Just what I was waiting for. You've my gratitude. Ok. Niște fructe uscate. Ceva aici, arme, ceva, nimic. Nada, zilci. Ring of Cooling. Mamă, de ce era așa? Oh, uite the boxes, da. I'm gonna pillage you. And you. Thieves Gators. Edge Shorefish. Oh, cât așa bolanul. Boșolanul, ia uite-l cât îi. The Eye of the Tiger. Îmi pare rău. Aia știu că are probleme cu Helldivers. E de la placa video-lui, știu. Îmi pare rău de el. I feel for him. I really do. I really, really do. I not joke. I feel sorry for him. Belt Flares. Ce frumos sună. Dar de mergi mic în pui mei, 233 ale mele au 314, nebuno! Până și chiloții ăștia sunt mai slabi în pui mei.
Ring of Exhalation. A ring imbued with the power to slightly boost maximum health. Boost magic defense. Uses damage taken from fire attacks. Stai bun. His game is... He's not very lucky. That's all I'm gonna say. At last. 'Tis a relief to be at your side again, Master. Ați venit și voi, mă. Do take care not to stray so far next time. Scuzați-mă pe mine că m-am dus să fac un quest. Ia uite. Deschide cutia. 500G. Bună seara, Lord. Ce faci? Bună seara. Chopper. Senorita, ciao, ciao. Unde e aici ai? Pray, follow me. Știi tu un drum, ha? Las că mergem aici la Amy. Știi un drum. Oh, nu, se îmbete clar. Așa, i-aș bea și eu, dar n-am vin. Numai vodka și dacă beau vodka mă îmbăt și nu are rost. Care e mă ăsta? Asta e? This is the inn, of course. Nothing's free in this world. Cum funcționează asta? Că sunt very confused. Să stăpânească... Formless Fight ăsta e bun. Ar trebui să-l punem în locul lui... Dar îmi plac stilele care am, cred că o să-mi pun asta deloc în puii mei, deși pare... Înțeleg asta la Cutting Wind. Blade of the Fire nu știu care are rost să-l folosim, dar cred că Formless Feint ăsta e bun. Da, dar ăștia mici nu prea îmi pun probleme, numai cu ea mari mă lupt, ăștia mici îi bat ușor. Cu ce am acum pe mine așa. Mă enervează că nu poți să spui numai 4 în puii mei. Ăștia mici nu pun probleme mie, cel puțin așa mi se pare mie până acum. Glad to be of service. O să vedem. Following along, I trust. Yes. Take care not to lose sight of me. Quest, hai să vedem ce mai avem.
A explorat ceva. Am cam explorat, dar păi mei nu știu. Am cam fost în multe locuri, evident. Am mers... Nu știu dacă e mult sau nu, am cam fost, m-am plimbat mult. Păi nu știu cum să-ți arăt cât m-am plimbat. Că nu... Păi am descoperit toată harta, dar... Am fost printr-o grămadă de locuri. Quest, ar trebui să... Stai un pic, să mă uit în inventar, să văd câte miasmă din aia am pentru tuta aia. Ia, uite. Dă-te-mă la o parte din drum. This is it. Of course, nothing's free in this world. În prima oară depozit la... Astea le vindem. Cam grele căcaturile astea de pe mine, pui mei, armura asta e cam grea. Nu știu ce. Și asta. În fine. Dacă am vreuna asta, pisar ceva. Am câteva. Nici n-am avut nevoie, ce drept. Și materiale am câteva. Asta e o carte care e pentru metamorfoză, să schimbi. Și teme, dacă te uiți, am câteva strânse pentru toată lumea, armuri. Fac colecție eu. Am luat pantaloni, îmbrac un sat întreg. N-am vândut aproape niciun item care le-am. Eu nu prea le-am vândut. Am și iteme. Și inele, pardon, iteme. Nu ne-am vândut aproape nimic. Și bani din câte vezi am. Și am și cheltuit. Am dat pe... Am o arbulă pe mine. Asta ce face? Made fine fluid roborant. Super. Gradle of health. Da, din asta facem una. Le combin în prime sample din astea. Să... Mi se strică peștele pe mei în inventar. Gradle of health, yes. Gradle of stamina, nu. Health and stamina. Nu, că s-a orientat, parcă e și pentru altceva. Health and stamina, da, 2. Super, ajunge. Depozit, mai lăsăm niște din astea, că n-avem nevoie de ele. Am la poțiuni pe mine, de poțiuni, mă rog, din astea de viață de nebunesc, nici nu prea le folosesc. Am 20 de viață numai pe mine. Din astea, plus 10 din astea de stamina. Plus nu știu câte de viață din astea care îți dau viață. Health, una 7, 9, 14, 16 și 12 de stamina. Și mai și astea care îți dau combinate 14 de viață și stamina. Îți bine pe iteme. Logistics storm. Nu știu ce...
Nu știu ce... Și astea să le vând. Astea, Jules. Păi da. Tu. Tu. Nu știu ce am în inventar aici. La tomuri, parcă. Nu mai știu unde e. Astea două. Nu știu ce vocații să-i dau la mai ăsta. Momentan am doar două. Am chirurgian și logistician. Asta amestecă inventarul și asta vindecă poțiuni și folosește poțiuni sau căcat. Dar oricum am healer și de aia zic că nu știu. Momentan mai stau să mă aștept. Poate găsesc ceva mai bun. Mai am ceva de lăsat pe aici greu? Nu, mai am nimic. Hai să mergem. Glad to be of service. Ce chei? Stai un pic. Makeshift gaul key ăsta? E doar una singură, e single use. Poți să-i deschizi o ușă din o celulă din pușcărie. Poți să cumperi din astea, costă ceva bani, dar parcă am văzut la ceva vendor, dacă nu mă înșel. Nu mai știu unde, în Vermont. Follow me, if you would. Am zis că voi câtă miasmă am și am uitat, de aia am venit în pui mei să văd câtă miasmă am. Nothing's free in this world. Ia uzi pe bune? Ăla mi-ar trebui și mie. Mi-a smit, am exact 3. Hai că o luăm și o dăm la aia în pui mei. Și cu cât îți bărește? Mi-ar trebui mie un din ăla în pui mei, că am tot găsit scarabei din aia vreo 20, dar degeaba, că 20 de din aia e un kill în plus. Quest, hai să ne... Asta e priority, asta îl facem acum. Mi-ar trebui și mie un din ăla. Sincer să fiu. Aici nu cred că e Oxcart în orașul ăsta, în satul ăsta nenorocit. I fear I've not you. We are none of us alike in vocation. Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our individual strengths wherever possible. Mergem așa, încercăm să mergem pe aici, mai descoperim și noi. Be on your guard. Let us proceed with due caution. Bă, da, eu câteodată aș vrea să evit să mă bat, știi ce zic? Ăla meu deja s-a dus. Astea nu sunt ai mei. Hai să contribuim și noi. Ice is our ally against such fiends. It seems we have enraged our foe. Why do we not use their rage to our advantage? By your lead. Focus your strength, Arisen! Am dat în primul până am rămas fără... Ce îmi dau la G, îi dau la ficat în pâine. Hai să ieșim că nu mai avem, mă. Nu avem stamina. Cum îi dădea frate cu cuțitul la ficat, Jesus Christ. Hai că e mort oricum.
Cum îi dădea la joale. I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Yes. Arată-mi, hai. Viona. Ce level are Viona? Du-te mă, fă și arată-mă de cutia aia. Ce m-a mințit? E aici sus, probabil. 105. Dar cum căcat ai găsit de level 153? Nu înțeleg. Cum au deja level 153? De fapt, dacă te joci într-una. Oh! Am sărit. Bine, evident. Ah, a sărit ăsta, Bob. Bobby G. Oh, well spotted. I'm sure my master Pe 153 la pon. Eu am înțeles că sunt, dar cum căcat ai level 153 la pon? Așa repede. E făcut de Capcom și de aia sau? Fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? O, ce sabie frumoasă ăsta. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when to use curatives is my specialty. Chirurgen. Îmi place că mi-a îmbrăcat în primul elementul ăsta de ăsta. Eu ce sabie frumoasă are. Și mai chiar sabia aia. Eu iau pe ăștia mei, nu îmi trebuie mie, l-am pe Bob. Look there. I espy another statue. Shall we search for a path to lead us to it? A, pe-am fost la statuia acolo, un golem de piatră, direct un shot mi-a dat în puii mei. E acolo, sus, e o statuie la care ai putea să mergi. Dar lângă e un golem de piatră de are, nu știu, în puii mei. Mi-a dat one shot și acum. Broken, but methinks there's still a way forward here. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. I will protect you. Da, da, așa, în puii mei. Parcă e mai fain să mă chinui. Adică am găsit spawn de level mare, dar nu de level 100 în puii mei. Part, gata? Ce face băiatul cu vinul? My brother from another. Salut, Part. Ce fac, Part? Cum ești? Cum a fost? Mi-e rău? Ți-e rău? De ce ți-e rău? Bă, nu-i bine. Mi-a de sos de tot. Se joacă Part Valorant. Ah, de foame. Și băi, și mie mi-e fomițată tare. Trebuie să recunosc. Care se neacă? That was hard won. What fails to destroy us only enhances our chances against future adversaries. I agree, I agree. Am mai fost aici, n-are rost. Pe bune? This battle ought to be in our favor. We must not let down our guard. De ce ai vrut să mă ataci? Cum am mers? Unde ai ajuns, Part? Cu jocul ăsta. Cred că ai făcut cam același quest ca și mine, bănuiesc. Oare a fost la statuia din față? Nu, cred că am fost cu ei. Peste mărciți, nu știu cum ajung acolo. Sau?
Bă, ce de-asta cu cuțitul la ficat îmi place maxim. No one can defend themselves when Apoi la crafted like clase. this. Da, să știi, îmi place maxim cu de la... Ia uite-mă, n-am murit ăla, că e mort. Vino-mă aici. Arisen! Are you all right? Hai, dă-mi, vindecă-mă. Îi place să dea la ficați și la ea mari în păi se pune la poziție și de la ficați, de la joale. Mamă, ce frumos se vede. Ce level ai, Part? One can see far to the distance from here. It would be a good place to take stock of our surroundings. Da, Right arată you să. are. Pe ce frumos se vede, fra. Ești nebun. 17, 24. Doar ce am făcut 24. I've just had a thought. We could add a warrior to our ranks. What say you, Master? Nu, că sunt ok. None are more suited for battle in close quarters. Avem un warrior. Mă rog, îl avem pe Bob. Avem un mag și un arcaș. Eu... Suntem doar 3? What the fuck? Unde? Unde mi-e arcașul, fra? Eu acum o văd. What the fuck? Nu știu, Anzo cred că doarme sau... Nu știu. Unde mi-e? Trebuie să angajăm un pui mei acum, văd că noi suntem 3 de-abia. Trebuie să angajăm. În fine, găsim un rift din la și angajăm, ce pui mei. We've no cause to visit a campsite as yet, methinks. Let us return once we've grown pe tired from bune? our labors. Asta are, e bine pe viață. Dar nu înțeleg că ne-am dat dismiss, nu nimic, nu înțeleg cum căcata. Oh. This place offers a view of the sea. I imagine we would not escape a plunge into the water's depths. The paths to victory are myriad indeed. I-am bătut pe ăștia de m-am săturat eu de câte ori m-am bătut cu ăștia în puii mei. Da, mai trebuie un om în party. A flawless execution. Trebuie să găsesc un... Let us try for the same result with our next attack. Uite-l aici, mă. Uite-l aici. Așa, să trage la țintă, da. Corect, adevărat. Am o freză azi, by the way, să moară mie. Ia uite, triște ce freză am, fii atent. Hai să punem camera pe full screen. Ia uite aici ce freză are Yankee, să moară mie, zici că îmi crește părul în toate direcțiile. Nu e suficientă lumină din fericire să se vadă cum trebuie, dar am o freză, zici că am un glob de pom în cap. Haide pe mine. Ne trebuie un arcaș de level mare, dacă se poate. Arcaș am zis. Arcaș, Zaraki. Vendolin. Ar trebui un arcaș și niciun arcaș aici. Ce pui mei se întâmplă? Asta are level 21, nici nu-mi trebuie. King 26. Hai să luăm pe asta.
Uite, mai să mă uit la profilul ăsta. Vreau să mă uit în puii mei la Pon și mă trimite pe profilul de Steam. Jesus Christ. King, pe King. De ce sunt doi de King? Nu înțeleg. O luăm pe asta, pe King Arcaș. Te gheabă. Dar e singurul Arcaș de aici. Mai mult și costă bani. 268 de arce. Unde e? Au să facă pe Zarahic în pace. Bravo, mă. Uite-l aici. I enjoy tackling fierce foes and prefer combat's thrill. Let us work together to honor the Arisen's trust. Cred că doar pare. Doar s-a părut ție, pardon. Și cred că numai aici. You seem to be in fine fettle this morning, Master. Hai să ieșim din liftul ăsta. Please. Da, am înțeles. In traversing other worlds, I came to know of a treasure chest in this area. The chance you'd like to see it? Nu. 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 Am văzut destule. Trebuie să ne vedem de dracu-i drumul. A, nu pe aici, evident. Pe bune, nu pot să trec munții ăștia să mă duc așa pe aici? Nu pot, așa-i? No sense letting the enemy gain the upper hand. Dau să încerc. The early griffin gets the worm. Pot, nu pot încerc. A, pe muntele ăsta aici am cale. Idealul ăsta în drum în puii mei, ia uite. Era frumos dacă era o cale pe aici, așa, să escaladăm un pic, dar nu merge. Cred că n-am cum, trebuie să o colesc, este? Da. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. I think not. Da, aici dacă mă duc în apă îmi găsesc direct sfârșitul. Ah, I'll take that. We might find a use for it. I think we're gonna YOLO it, boys, și coborâm pe aici, prin râpă. Hai să vedem. Uite pe aici. N-am găsit drumul. Ăsta e drumul cel mai bun. Hai cu tupeu, fără emoții, fără emoții, fără emoții. Am reușit. Ai văzut? Fără emoții. O luăm pe pod. Aparent. Păi și să știi că și mie mi cam fomică în puii mei. L-ai auzit? Well met. Looking to make a purchase? Asta e nebună aia de vinde pietre în puii mei, Kensa. Stai să te miasmă dacă totuși. Na, ne miasmită din aia. Much obliged, sir. Strike hard enough, and we might not have to do this twice. Strike fast and true, and our quarry shall fall. Puteți voi să vă bateți cu el, eu n-am chef. E ok, vă las pe voi.
Era un dragon mare care vorbea cu mine pe aici, pe la... Nu de mult. Let my magics grant you an elemental boon. Dă-i la ficați. Dă-i la ficați. Mai e vreun lup? Am omorât și căpriorul. Hai să luăm carnea măcar de pe el. I shan't allow any further harm to come to you. Tribal din asta să luăm. I suppose I'll handle this. Am observat că se folosește la o grămadă de chestii. Cinnamon bark. Ceva de lootat pe aici? Da. Am o carne stricată. Bob a făcut și level up. Not compares to the thrill of victory. Yes. I cannot help but feel indomitable. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. How are we to get through this door? Oh. FPS went down the drain. Mai FPS ar da... Cred că moare calculatorul, să moară mie cum se mișcă. Nu se vede pe stream, dar... Vai viață. Makes my blood boil. Casa asta nenorocită de aici se vede. That looks promising. Any ideas as to how we might reach it? Cred că combinația devine noaptea cu iarba asta, fânul ăsta, ce căcat o fi. Jesus Christ. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. Îmi ucide procesorul. Nu-și vrea să vorbească cu mine. Du-te morții, măti, atunci. Ne-am întors la castel. Mergem să vorbim cu fata aia, să-i dăm un pui, să facem să fim și niște buni, să vedem ce primim. Am fost nice și am dat la fata aia să își facă good deeds. Ți-ai cumpărat casă? Part, by the way. Mi-am cumpărat casa aici în ăsta. Păi da, ți-ai făcut quest-ul? E un quest, te zice una să stai în casa ei o săptămână și pe te întreabă dacă vrei să o cumperi for the cheap. Și o iei cu 20.000 parcă, uite, asta e casa mea. A, și n-aveai bani să o cumperi? Când ți-o oferă? Am înțeles. Yes, sir. Have you procured what I asked? Splendid. You've my gratitude. Unfortunately, I can give you little more than that. Forgive me. Ah. But in place of a reward, mayhap I could give you a tour of the premises. Dar ce quest la vocation? Nici nu știu, pui mei. Aia ca să... Avocațiile? Sabia și Grey Sword-ul și bătaia de magicieni? Only if you've the time and inclination, of course. What say you? Asta vrea să mă ducă să facem nasoale. Care to accompany me? Hai că n-are rău. Hai că mergem și facem. Hai, ok. Gladly. As servants of the gracious hand, we provide whatever treatment we can to those unfortunate who are Gracious hand. You can give me a gracious hand. Yes. Please.
Give me the gracious hand. Urât, urât. At times, 'tis Păi not da, enough. câteodată nu e suficient cu mâna. Ai dreptate. Perhaps you will recall the parents who were here when you first arrived, an unfortunate pair. They've suffered no few hardships in the slums, and now even their poor son Lubomir has fallen ill. Lubomir, vai ce nume nefericit. Jesus, cred că numai măsa poate să-l numească. Poate să-l iubească cu numele ăla. Jesus, Lubomir. By chance, he was examined by a roaming man claiming to be a doctor. Yet, the family had not the money, so he was put into our care. Do you really... I'll gather this. It might be of use. Follow Lady Elena, hai. Here he is. This young man is Lubomir. Jesus Christ. Lubomir. We've been administering the medicine recommended by the doctor who examined him, but he has yet to show any sign of recovery. To be perfectly honest, I doubt the sound after all. There is no shortage of ne'er-do-wells out there, willing, but I suppose I ought not say such things so openly. At any rate, I'd best continue on my rounds. Come. We've medicine to prepare. We've enough to make a fresh batch now, thanks to a kind donation. Psst. You there. Help me. Listen, the sisters here are good to us, but I'm growing weaker day by day. It started with a slight fever, and now I can scarce lift myself up. See that empty bed? An old man he told me he was feeling better, that he'd be well enough to leave anon. And now he's... Mayhap I'm just imagining things. Pray, should you hear any queer rumors about the gracious hand? The gracious hand nu face bine, Come aparent. tell me of them, won't you? Investigate the gracious hand. Gata, part. Ai dat de neba. Ai dat de dracu. A scris SWAT cu spațiu între litere. Deci this is serious. Trebuie să dai seama după felul cum a scris. You ought to be ashamed of yourself. The fuck? Ce-am făcut, fă? Oh, ce trebuie să fie rușine. Cred că nu-i plac pantalonii mei. Cred. This is a place of prayer. Do keep your voice low. I spend Oh, my no. days in quiet reflection. Oh, nu. Săracu, Anzo. Trebuie să investigăm The Gracious Hand, aparent. Aici e ușa care nu pot să o deschid mereu, trebuie să... acum am reușit. Oh, someone help me. The Gracious Hands. Și cum s-a descurcat Azon? Impossible Missions. Iar, bă, când se aude asta, nu se mai deschide ușa. Nu știu care e șmecherie. E slăbuț, Anzo. Trebuie să învețe. Este skill și trebuie să mai învețe și el jocul. Might you be a friend of Lubomir's? He's... Cu cine vorbesc? Jesus Christ, vorbesc cu ușa. Look at me, I'm speaking with a door. There has been talk of sending him down to the basement, should his condition fail to improve. That is, the basement sick room, where our most critical patient... None of the other sisters are permitted entry, including myself. Teles, she gives the patients a special medicine. I know not what kind. Which is to be expected, and yet... Deci trebuie să mai vorbim cu Loti. I know. It's a secret, right? Don't worry. I won't tell anyone about the old man either. 5 kills? Jesus. How? Just 5 kills? Low level sau? You have no need of my assistance at present.
Ne'er in my wildest dreams could I have imagined 'twould be the magistrate you called here. Not? Am înțeles. Why, hello. Got more soil on me than an unwashed. Got something for me? Și Anzac. Păi da, atunci da, am înțeles. Atunci da, the gracious hand. Might I beg but a moment of your time? Can you give me a gracious hand, please? Ce glume astea. Asta de ce tot zice să-mi fie rușine? Asta mereu zice... Da, frate, nu sunt live, da, te bârfim de jumătate de oră, da, sunt live. Și eu, și Zecan, și Irea, toți te bârfim. Și Parte te-a bârfit un pic. Nu știu ce are asta cu mine. Asta e singura care nu mă suportă, da, I need a gracious hand. You ought to be ashamed of yourself. Chaos in the world begins with chaos of the mind. You ought to be ashamed of yourself. De ce? Ce-am făcut? Nu-ți plac pantalonii mei? Jesus Christ. Nu înțeleg de ce zici că trebuie să-mi fie rușine de mine. I spend my days in quiet reflection. Beg pardon, sir, but this room is where our most severe cases convalesce. Asta are față de I must ask you not to disturb killing nurse. for your sake as much as theirs. Dar nu sunt chiar dezbrăcat acum apart, adică am chiloți pe mine. În joc. Se vede un pic o bucă când bate vântul așa. Someone help me. Hey, Dickface, sit up straight. Bruno, Oh, scuză-mă. I'm about to whip somebody's ass. Jesus Christ. Oh, I'm about to whip somebody's ass. Oh, if you don't leave me alone, you're gonna have to send me home. 'Cause I'm about to whip somebody's ass. Gata, ești bine azi? Pe bune? you may even get tired of winning, and you'll say, please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mr. President, it's too much. And I'll say, no, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more. We're going to win so much. I love you all. Beg pardon, sir, but this room is where our most severe... Nu știu ce cu sunetul ăsta dubios, de unde iasă din... Păi, lasă-le mă, ține-le acolo. Nu știu cu cine nu înțeleg, ce trebuie să fac acolo, trebuie să fac aici ceva sau trebuie să zic la asta. So, the worst of us are taken to the basement. Mayhap that's the source of the queer voices I hear at night. And none say the abbess can enter? If the gracious hand has a secret, 'tis the abbess who keeps it, I reckon. You've done this much for me. Would you be willing to go further? Oh, you've my thanks. Of course, all the better should your search come to naught. But should you find evidence fit to implicate her... See, I've already reported my suspicions to the Sentinels, and we've arranged a signal. So I beg you, sir, find the evidence you need. If it exists... What? Tortuga time. Made with the help of a gracious hand. Of a plot. Let us gather evidence that we might expose it. Gather evidence. Right you are. Pe bine ai câștigat. How might we enter the basement sick room? Well said. The gracious hand. This fucking sound.
Acum am găsit poțiunea. Unlabeled medicine. Pick up. Am luat. De ce ai câștigat? It was not a fail. Ia uite mă, aici. Records of treatment. Mayhap 'twould serve us well to track down the former patients mentioned in these records of treatment. Oh. I quite agree. Pe bune, trebuie să track down patients. Hai să mergem să track down patients. De ce nu? Ce să fac? Am vrut să fac și o treabă bună. Am dat asta miasmă și acum trebuie să caut pacienți. Dă-te la o parte, pui bine. Toate ăștia în beci cu mine. Aici cu măicuțele. The gracious hand. Hello. Can you please give me a gracious hand? Nu. Oh, ok. De ce se mai aude sunetul ăla? Am ieșit din casă. ...60 de FPS-uri, let's go! If you've naught to say, Elena. Ah, yes. The abbess of the Gracious Hand. The Gracious Hand. A fine woman by all accounts. I was in her care once myself. But I must admit, always, you see, I was only a little under the weather when I entered her care. But then I started. In the end, I survived. But methinks, and once, I saw her. The abbess. Te duc la vecinul. Yes! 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 Să-i pun niște muzică? Sunt pe YouTube. Sunt și pe YouTube. Nu pot să pun muzică multă, dar pot să-i pun... Uite, asta e faină, melodie faină. O punem de la început. Chiar îmi place cum sună melodia asta. O lăsăm așa mai încet un pic. Vrei tu la vecinul? Vrei fum de țigară, Anzo, nu-ți place acolo. Ia auzi. Dacă nu-ți place melodia asta... Nu merge piesa asta? Ce față are ăsta? Du-te în spanac de aici. Simți muzica, frate. Să mergem în oraș acum. Hai că mergem pe aici. Gata, asta era melodia. Mai nu s-a terminat. Ai manevrele, suntem pe la jumate. Dar ce nu se potrivește? Asta cântă în biserică de obicei. If the shoe fits, I sit. Nu știu ce am să zic, dar... Bai. Asta de mâncare, panacea, poțiuni, ring of deflection. Yes.
Welcome to 50 FPS. Yes, this is my... Da nicio. No. De obicei mă apucă tremuratul și nu... Când mă apropii de biserică încep să... Spasme și... Da, nu. Ce faci, fă nebunul? Ia uite, i-a dat ceva la ăsta. Și n-a fost o mână ajutătoare. Hai să oprim muzica ca să nu pierdem coastline-ul. Bun. Ne-am distrat cu muzica. Hai să dăm. Aye, this is plenty. Lord Phasus is like to be in your debt. Nicely done. Suppose it can't have been easy to procure this much so quickly. You suppose wrong. I command their full faith. 'Tis simple for me to extract what I require. Ha! You're a fearsome one. Here's hoping I ne'er end up in your care. Enough. I gave you yours, now you give me mine. I'd not be seen here with you. Ah, of course. Wouldn't want to hurt the Lady Saint's image in the eyes of the common folk, would we? Here's your special medicine. Glad we understand each other. Till next time. Aye, be seeing you. This is not the first we've heard of Lord Phasus. Sunt foarte Haydn. Adevărul e că nici nu mă vede nimeni. Aici în lumină. I'm not sure what we're dealing with here. Now what? We're gonna watch each other awkwardly? Dar ne uităm unul altul așa awkward și nu se întâmplă nimic. Jesus Christ. I'm doing stuff. This ladder looks sturdy enough to climb. You ought to be ashamed of yourself. De ce? Pe bune? Do not approach me. This is a place of prayer. Do keep your voice low. Care place of prayer? Ești lângă o fântână. Tuto. Care place of prayer? Are you serious? This is a place of prayer. Do keep your voice low. Do not approach. Sunt confuz și atât să... What are you doing? Ah. Unhand me this instant. Many thanks for your assistance in this matter. Elena is being questioned as we speak. Nu știu, frate, n-am ajuns la biserică, n-am mai fost la biserică din clasa... Din ceva clasă, nici nu știu. Though to be frank, sir, I cannot see the matter proceeding any further. What I've heard of the abbess's testimony is little convincing, but... Pe bune? We cannot convince her. Oh, nu. N-am strâns destul de evidență, aparent. Oribil. Part. Oribil. The Stolen Throne. Pray for the Pack. Asta nu e. Asta e expirat de mult. E mort copilul ăla, săracul, a mâncat lupii de o săptămână. Asta cu Find Ulrica, nu știu unde să o găsesc în pui mei, că fata aia am împărțit o cameră, adică trebuie să o găsesc pe Ulrica. O să mă uit pe net după ce facem asta cu Investigate, Set as Priority. Fusei seduse, da. Trebuie să o găsesc pe Ulrica asta, o să mă uit pe... După ce facem quest-ul ăsta. What business have you here? Otto. Salut, Otto. Vezi să stăm după vești? Salut! What business have you here?
Nu, las, că ești prost. E ok. Ce frumos se vede, frate, orașul. Maxim, place. $60 de piesuri, yes! Este și a whorehouse în joc, by the way. E undeva pe aici, în partea asta undeva. There is a whorehouse in the game. În caz că vreți să știți. Te costă 20.000 de gold. Captain Brant will know how to put what we've gleaned to good use. Now to report to Captain Brant. I believe I can guide you to the person in question. We're in your hands, sir. Much obliged. Beg pardon, sir. See, a friend of mine has an empty house, but no use for it. It wouldn't come free, mind, but the price Salut, of a că fair nu one, dormi. and you'd have a place to call your own. What say you? Are you serious? 200.000? A, pe ai casa în pui mei. Dar 200.000? Cu fața asta trebuie să mi casa asta cu 200.000? Well, you needn't decide this very moment. Așa-i părul meu, frate. Dacă nu mi-l dau cu apă, că n-am avut că să mă piaptă cum trebuie, așa-i părul meu, băga mea și... Ăsta sunt. This is my true self. Have you a different destination in mind, Master? Very well. I shall follow your lead instead. The Arisen decides our path. We have but to follow. This is my true self, băi. Hemoroid purulent. Have you need of me? Nu. Vreau să-mi fac upgrade la chestii. How might I be of service? Welcome to Bjorn's Armory. You'll find out quality is what you need if you want to survive. So before you check the price, just remember, misers die early deaths. N-ai fost cărat azi sau cumva? Ai fost cumva cărat? Many thanks. I appreciate the business. Oh, what does this say? Am început și eu să mă uit la Three Body Problem pe Netflix. Pare ok, dar am zis să mă joc în seara asta. Trebuie să-l așteptăm pe mortul ăla să vină. Dar lunch are ăla. Top G! Am greșit apartamentul care... Oh! Dar nu intri eu de pe acoperiș? Așa, mă. Ca să așteptăm pe mortul. O să vine... Yes, we did. We're making any progress here. We might want to remind ourselves of the particulars of our task. Da, și eu o să mă uit în puii mei. Am vrut să mă uit acum când m-am trezit, dar am zis că mai bine intru live. Ca să mă enervez la jocul ăsta. Hai să vorbim, salut! There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your majesty's claim. As a true... Have you divined aught of the false sovereign, your majesty? This appears to be a bill calling for the arrest of a man named Dara. But hold a moment. Does this man's countenance not bear an uncanny resemblance to that of the false sovereign? I see. If your majesty is certain that the two... Ah, but of course.
I surmise, Your Majesty, a clever plan. The Queen Regent will be forced to deny. Furthermore, 'twill serve as an attestation to Dara's existence. We shall and all the while, the doubts lurking in the heart. A clever ploy indeed. I've no doubt that this bill will prove its worth in due course. You have my gratitude, Your Majesty. De ce să și vorbesc că... Your aid has been invaluable. De ce vorbesc din spatele lui? Adică... This does not... Nu arată prea bine imaginea asta. So, the false sovereign operates at the behest of Queen Ce Dragon's Regent Gaze? Lisa. Dragon's Gaze. Ah, deci dacă îi dau use... Și nu mai am în inventar sau l-am folosit și aia a fost. Interesant. Spider has woven her web rather carefully. Disasplat. Nu facem încă disasplat. Le mai jucăm cu astea cu... Am zis că Find Ulrica. Hai să vedem. Asta trebuie să mă uit pe net că nu știu unde e. Cu asta am făcut nasoale, cred. Am împărțit o cameră. Bine, spor la vin. Ai, în Harville se duce, mă? Păi am fost acolo și n-am găsit-o, băga mea șpuțca. Era în oraș, fătu-ți gura mătii. Da, da. Sunt de acord. Păi mai îl păi nu ce am plecat de acolo, frate. Băga mea-și banii tăi. Cred că e o scart până acolo, cred. Cred că este un Oxcart până acolo, dacă nu mă înșel. Right, door's locked. That should do it. E o metodă să ajungi până la ăla, dar cred că de pe acoperiș trebuie să vii. I'm afraid I'm unfamiliar with the matter at hand. Perhaps we should have a more knowledgeable pawn join our party.
Nu mai știu unde e Oxcartul. Undeva la ieșire, dar să mă oară mie. Sunt două parcă Oxcartul. Parcă, dacă nu mă înșel, sunt două Oxcarturi în orașul ăsta de căcat. Nu trebuie ăla de merge în Melv. Aici e unul. Dar vreau să știu unde merge. An ox cart ought to make our journey easier. Păi da, da. Fewer monsters are to be found on the main road. This ox cart's bound. I'll need to see some coin before I let you on. Da, stai. Mă lași pe mine să intru că nu am dat bani. Sit. Not good will come of this. Gata, ne-am dus cu Oxcartul. Oh, nu. Right, we've been righted. This one shake. I grant you fire's blaze. Use it well. I shan't let them pass. Not bad. This one shake. Mai sunteți, mă? You truly are formidable, Arisen. Goodness me. Domnule ajută. Dozov, hai. Am un baton de ciocolată la mine până una alta. Să mănânc eu de Warrior Crunch. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. Ah, here we are. The ox cart made it without too much trouble. Can't afford to chin well. What you need. Trebuie să găsim pe muta asta. Nu știu cum o cheamă. Și acum dacă folosim lanterna aia, mi-arată și astea de aici? Ia stai. Ah, ce tare. Yes? Some time past, I encountered an elf in the forest across the river. Interesant. Here to ask aught of me, are you? Unde ești, fă, creatură nocturnă, ce... O găsesc eu până la urmă. I'm always willing to lend a helping hand. Dacă se uită un pic. Ce prost-s. Am greșit drumul, normal, că în Hal Village aici. Aici e. Trebuie să Hawks cart again.
ready for a break. Not much going on. At last. Some bees are... It's this way. Our soldiers need better. I only work when I fancy. Păi și nu mă duci. Perhaps this will seem of little consequence, but different masters favour different pawns. One whom I served preferred to have B-strings for allies. Fascinating. Nu. Dar du-mă, frate, hai să plecăm de aici. Ce părere ai? Putem să plecăm de aici? Not much going on. Let's not be hasty now. What you need of me? Vreau să plecăm în puii mei cu cartul. Îmi bag picioarele. Ia item să-mi bag puțcă. Use. Aia e. Am folosit un pot cristal. I did it. 2 euro costă unul din ăsta. We seem to have arrived without issue. But are we safe here? Of course. Now, 'tis common knowledge that the brine hold, as if to say, but does that not strike you as, even if we are to believe that there's no, I should like to confirm for myself that an old man with naught, sailing when I said as much to the bride, a lie it may all seem. Time to be heading home. Interesant. Hai să o găsim pe moartea aia, că e aici. Ingredients are plentiful hereabouts. No harm in picking a few. I lack information pertinent to this task. Consider hiring a pawn better apprised of such matters. O, că știu eu că e aici nebună, am verificat pe net, o găsim noi până la urmă. Deci sunt bunătăți în casa asta. I'll pick that up. We might have need of it. Unde e, bă, femeia aia? Nu fi aici sus cu ăsta. Aye. Aye. For so long as we are united in our... O să te găsesc, fă, nenorocito. Unde ești tu, nenorocito? No! I'm not sending anyone into that But Jonas, isn't it your duty to aid our... I've held my tongue till now, but no longer. You would leave one of your Am own găsit-o. to die. Bravo. This is impermissible.
A village is nothing without as halves leader. You ought to strive to do what can you truly say? This decision. Who are you to question me? I'll suffer none of your impudence, outsider. Be gone from our I, Jonas. I am an outsider. I shall follow my own will. All those with the strength and courage to do the same. We must make haste if we are to arrive in time to assist. Fancy a look at my wares? Where's the road? What's changed at sea? Unde dracu-i map? Stai să vedem în pui mei. A storm with cave în pui mei. Pe aici e drumul. I need no help. I know where it is. Jesus fudge. It is in caverns such as these that monsters thrive. Tread carefully. One never can be too cautious. Sure. By your leave. I can scarcely. 'Tis you. Have you come to join us in our rescue? My thanks. We shot the captured villager ought to be within. Unde e mea lanterna? Dorian! There! I shan't allow any further harm to come to you. I must admit that it feels wonderful to strike true. Let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. What? Why the angry face? Why are you angry? You'll not live to regret this. Why are we angry? Nu înțeleg nimic ce trebuie aici. Saurian scale, ha. Uite aici cum dorme inamicul.
I-am tăiat coada de ciudă. Din somn așa l-am luat pe ăsta. Dormea cu un pește lângă el, ce drăgu... Ce drăguț. Cât să și dormi, adică... In an instant. Let us end this quickly. I want you roaring flames. Mai sunt, mă? Are you still fighting? Tremendous work. Once more. I pray you. Zoran. Nu te-am salvat, what the fuck? I'm saved. Thank you. Thank you. Zi-mă, Irea, cine te-a supărat? The angry face. Why the angry face? I'm very confused. Please do tell. Thank heavens you yet What's a bubble league? Let us be on our way. The other villagers shall be... Our results are awaited. What say we make our report? Trebuie să mai dăm din astea la Bob. Give Bob. Yes. Give Bob. Give. Discard. Oamenii 3. Astea trebuie să le dăm la Bob. Give. Bob. Give. Bob. Give. Bob. Give. Bob. Give. Bob. Give. Bob. Asta trebuie să le vindem. Salut, Embrace. Da, ai holit din cu stay drept. Trebuie să dau delete la ea. Oi. Mai e una redeem cu stai drept și trebuie să șterg una să-l doar pe altă, că asta nu mai merge. Dar să fac o l-am uitat. Îmi pare rău. Escort Zoran back to the Heavy Village. Hai. Ce să fac, băiete? Mă joc un pic de Dogma Dragonului. Da, știu. I'm well aware. Mare mortală ce am dat la asta. Asta era singur, bănuiesc. Săra. Cum ai reușit să-ți fracturezi degetele de la picior? Aici e drumul închis. Am pe drumul greșit în puii mei. Știi că fotbalul cu noptiera? Bănuiesc că ai pierdut meciul.
So close a call offers no solace in victory. It was not. We were overconfident in our abilities. It is a painful reminder that fortune will not always favor Aici us. cumva odată o să pot să vin, dar nu e cazul încă. Aparent. Super, trebuie să mă întorc. Măcar i-am bătut pe toți, ce să zic. Vezi cum se mișcă coada lui ăsta. Just overly narrow here and ill-suited to combat. Let us proceed with caution. Da, dar nu prea m-am jucat. Îmi place, dar I like this one for now. Aught appears to have changed since we were last here. Let us proceed with due caution. What could be the cause? This demands further investigation. A fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Da. Super. Grămadă de lume se joacă jocul acela de care îmi spui tu mie. Da. Eu nu, dar sunt mulți care se joacă. Cine nașpa? Adică, doar că nu m-am jucat eu. Unde dracu e ieșirea pe aici, cred că. What's up there? I can't make much out from here, but I have a feeling 'twill be worth a climb. 'Tis too great a task to be tackled alone. But I've no doubt we can see it done if we combine our strength. I would gladly be of aid, Arisen. Am găsit într-un final ieșirea. Jesus fuck. I feared we might never escape that place. Such dark depths take their toll on the spirit. I quite agree. You have returned triumphant, I see. Oh, what a relief. Indeed. And now that the task is done, I shall leave Har village. In exchange, I beg you to forgive those who joined me. I incited them, and so I alone ought to that I will go forth from this village with my head held high. There'll be no need for that, Ulrika. In light of your good deeds, all shall be forgiven. After you left, we who remained discussed that which our village treasures most. It is as you yourself have said. The village is nothing, yet 'twas your heartfelt plea that it is our hope that you will guide us, and that your kind... Aye. If that is what is needed. 6500 gol. Și mi-a dat și un Feriston. E bine că mi-a dat un Feriston care l-am consumat să vin până aici. Adică... Acum trebuie să merg pe jos, oricum. Super. To think I would meet you here. Or where you... I cannot return to Malv. Not till my name is cleared. This village also suffered the dragon's attack in the past. Pray, give my regards to everyone back home. I never thought the day would come when I'd be asked to lead another village. This time, Pe bune, trebuie să mă duc să-l inform pe ăla acolo, frate. Are you joking? Dar bine, asta putem să-l facem cu Oxcartul, dar... Adventuring is toilsome as 'tis. Numai cum arată asta. I had a feeling our paths would cross once more. Level 40. Pe bune, 4500 să-l hire pe asta. Why? Why, de ce așa? Mă costă 4576 râcă din astea. Why e so expensive? Râcă. Lionel. Cancel, în pui mei, du-te încălcat de aici.
Level 40. Oh, bă, nebunule, că aici e... I'm very confused. I've just recalled. I found a treasure chest near here during my travels beyond the rift. May I show you to its location? Yes. This is generally used as a material. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Vine noaptea și am de mers în pui mei. Ori mă duc... Ori mă duc până sus. Ori mă duc aici în ăsta și... Ai de pula mea. De ce, vrei să ne batem? But at least I know I am up to the challenge. We must not let down our guard. I shan't allow any further harm to come to you. Let my magic grant you an elemental boon. Dacă mergem pe drum, poate dă din loc scart, deși nu cred. You'll not live to regret it. Mulțumesc că m-ai ajutat. So, the path splits here. Let us trust in ourselves and proceed with caution. Who are you, my friend? Parcă drumul era în direcția asta. Da, pe aici. Right where it hurts. Stai la foc, ce frumos se vede. Asta să batem că ne dă... Nu, nu, nu. Miasma asta, că ne dă miasmită din aia. Miasmită good. We need miasmită. Ce l-am pis porcul pe ăla. Ar trebui să mai mergem pe aici așa. Nu, mai găsim niște fantome, să mai farmăm niște miasmită din aia.
have my protection. Eu nici nu pot să merg prin elf pe aici, pe sus, oare? Aparent pot. Cred că pot. A, nu cred că pot. Pot numai dacă mă duc pe la graniță, pe la pui mei, trebuie să mergem așa. Samba Poțca. A, pe mergem în aici, în oraș, noi ce să facem? Nu ce să facem, mergem în mecăcatul ăla. I'll gather this. It might be of use. I knew you would prevail, Master. Fight on, and victory shall be ours. A resounding success. Văd ceva mare aici, Jesus Christ. Hai să-l batem, mai facem niște experiență. Avoid flame at any cost or anything. It can be doused in oil. A sărit cu culul pe mine, frate, iar. Mai așa mai face el, avem și fantoma să ne batem, super. Bine, zic că să ai o noapte minunată. Mersi că ai trecut pe la mine. Serviciu și oricând te mai duci. Splendid. This foe was marked to be felled by my master. Now I can report a successful hunt. Well said. Mersi, mersi, zic că noapte bună. Unde mă fantoma aia? Am blocat. 'Twas a battle most fierce against a formidable foe. Fortune favors us, it would seem. Doamne ajută. Foarte bine că ești liber. Eu sunt liber abia luni, marți, miercuri, joi mă duc la muncă. Vineri, sâmbătă, duminică sunt liber. Such a magnificent tapestry of stars.
You have my support. Da, al dracu de bine. Am vrut să nu, n-am vrut să mă duc luni, dar din păcate trebuie să merg luni. Freshly rested as we are, this battle's all to be okay. Try not to get hit, lest all that room go to waste. I shan't allow any further harm to come to you. Da, sunt Paștele, da. Nu știu. Nu suntem, nu sunt la curent cu căcaturile astea. Niciodată n-am fost. Nici al nostru nu știu când e Paștele. Might you consider lightening your pack, Master? If you feel overburdened, mayhap Mergem imediat la I vânzător. could carry some things for you. Nu știu să gândesc și dacă nu înseamnă pentru mine nimic. Niciunul din ele. No. Îs prea păgân eu ca să mă... I don't give a flying fuck. O, ce... În fine. There's a ladder here. We ought to put it to good use. Have you business with the guild, sir? I should be glad to assist you. Do come again. Am uitat la Bob, fra. Have you business with the guild, sir? I should be glad. To assist you. Do come again. I will come again. Să putem sper. Welcome to and quality is what you need if you want to survive. How odd. Well then, son, how might I be of service? Welcome to and quality is what you need if you want to survive. So before you check the price, just remember.
Misers die early deaths. Many thanks. I appreciate the... Să mă duc la casa mea. That's just as well. Oh. Better to be selective than wasteful. The Arisen is ever prudent in the application of coin. Dar putea să mă duc aici. Ai ceva de vorbit cu asta? There is much we ought to tend to. If we have been unable to uncover, is there aught else you would speak of, Your Majesty? Ah. Masquerades being as they are, much is made of appearances as such. Is there aught else you would speak of, Your Majesty? Do not forget that we work to... Urcă-mă. Mă lăsăm niște chestii în inventar, că oricum avem prea multe. Good evening, sir. I trust you. Mai lăsăm din astea în păi, că avem prea multe. Să 13 acasă, că e suficient. Așa, mă, să mai renunțăm din căcatul, că avem prea multe la noi. Cred că e suficient. You fared all right on the roads, despite the hour? Normal, că sunt bun, nebunule. Trebuie să găsim un ox cart către... Trebuie să mergem în Melv. Să vorbim cu ăla. I'm not taking any passengers just...
Ox carts make for relatively safer travel. Walking everywhere is certainly tiring. This ox cart's bound. I'll need to see some coin before I let you on. Hai să plecăm o dată, te rog frumos. Sper să fie fără incidente. Please. Aici ești, aici ești. Ah, 'tis my humblest thanks. You've proven a friend to Melv and me as well. It isn't much, but here, I would not see you go unrewarded for your trouble. Da, căcat. I have been waiting for you, Arisen. De ce? Where's Dog's card? Plecă înapoi în oraș. Onward to Vernworth Castle. Au. Aici ieșirea. Da. Cred că azi o să încheie mai repede. Mult mai repede. Mâine, din păcate, trebuie să plec. Cred. Trebuie să mă la ceva concert mâine. Hai să plecăm. Hai tramvai, du-mă. Mergem la Pendulum mâine seară. Și aș vrea, dacă se poate, să mă trezesc înainte să înceapă concertul. Nu? Apologies, but I can't offer you a ride, sir. De ce? Da. Yes, I am. This ox cart's bound for Vernworth. I'll not take you anywhere till I've had my due. Nu știu ce am mâncat asta, că... Teoretic am mâncare în casă.
have reached our destination. Mulțumesc. Mayhap we can employ a cart for our next journey. Quests. Mai am numai Disas Plot și destul în tron. Asta. Dress. Endonomesc. Da, le-am în inventar astea, dar nu prea mai am chef. Adică m-aș pune să mănânc ceva și să mă uităm în pui mei la serial. Cam asta e ce vreau să fac. Ah, excellent find. Well met. You will soon forget the fatigue of a long journey when treated to the full... Și miroase a iarbă, frate. O, ce m-a speriat Bob, Jesus Christ. Ce fă, mă? Tu făceai gălăgie puiul, este? Hai la mine aici, aici. Aici. Am venit la mine pe scaun, da. Ce-i puțin? Ce-i? Arată-le curul la oamenii ăștia. Show them your butthole. Dar cineva fumează iarbă la mine la geam, în fine, în fața casei. Să fumeze. Most hospitality in all Vernworth. Much obliged. Arăt prezentabil? Ia uite-mă. Am și freza făcută. It seems you must attend a palace masquerade if you were to meet the one who would falsely claim your title. Shall we make for Vernworth Palace? Yes. I dare not enter the palace, but I would fain escort you to the castle entrance. Mulțumesc. Guide is most welcome. Aici oare cartul ăsta unde duce? Îți doar curios ca să știu așa. I'm not taking any passenger. Dar zi-mi unde te duci, futu-ți Paștele mătii. Mai mult doar ca să știu unde duce cartul ăsta. Hai să 60 de FPS-uri, hai să mergem la castel. Nu știu unde e whorehouse-ul. What's this? Come to admire my sculpture. Oh, oh. If only my collection were complete, I'd fain allow you. Alas, the sculpture that and 'twould wound my pride to have you. If your curiosity shall not be denied, however, the man's home is located in Bakbatal. Simple conversation oft reveals what a week of searching never could. Whom shall we speak with first?
The sculptor's... Aici ce-i cu trandafirul ăsta? Stai un pic. What the fuck? What is the rose? Would you mind coming over here? Nu, vreau să văd ce-i cu trandafirul la prima oară. Do you know how? Aici e, mă! Aha, aici e whorehouse-ul, am găsit whorehouse-ul. How long you'll... Pray, take yourself elsewhere. Our services are only available to members of this establishment. Pe bune, nu mă lasă să intru în whorehouse? Hai, frățică. Pray, take yourself elsewhere. Da. Cred că trebuie să plec, o să mă atace ăștia. În fine, am găsit The Whorehouse. E de ținut minte oricum. You're far from your station, are you not? I was bored out my skull guarding the pallet. This place is very strange, and I'll be damned for the day. I must be vigilant. The town... These people depend on me. Might as well make merry while the wine... All this revelry in war. I hope the sovereign shall be well enough to dance anon. You wouldn't want to make the others jealous now. If you've naught to say, I'd best be going. Have you heard? There's to be more restrictions on Mm. goods traded with Batal. Apparently, even privately owned items will come to be... I find it liberating to hide my face for a time. I agree, I agree. Ceva de furat? I like to pillage. Bunch of flowers. Super. Wonder if anyone would know this enormous training. Mindless labor for mindless men. Once the day's work is done, the night is mine. This is where I come when life... Și cât trebuie să stau, că nu înțeleg. Another fancy party hosted by the Arisen. You'd think he's feeling plenty merry by now. Best mind that tongue afore you lose it. I would fain aid you if you are in need. Să cum a apărut aici? Puneți că o ușă care se deschide la o anumită oră și trebuie să vin mai târziu un pic? E o bancă undeva să stau jos? I'm very confused. Și ăștia tot spawnează în fața mea, morților. Să fac seară, nu what the fuck.
You were posted in front of the passage yesterday, aye? Next time, don't leave all in front of the door. I had a hell of a time wrenching the damn thing open. Beg your pardon? I'll be mindful of that from now on. Dar nu putea, bă, să pun o bancă, să aștept sau... I shan't let anything spoil my evening. Unde e regele? Falsul rege. Another ale can't make my dancing any worse. Sunt foarte confuz. A făcut noapte, pula mea. I must ask you to comport yourself with the utmost civility while you are within the masquerade. Why, you're... No. We who are gathered here are naught but nameless nobles. Față de Simpleton are ăsta. Leave me be, sir. Unde morți? Would seem our sovereign has recovered enough to walk. Word reached my ear that he would be attending, though I've yet to espy him. No doubt he must first meet with the Queen Regent. Though mayhap he wishes not to show his face for aught, burned as it doubtless is, he is only just recovered from his glorious defeat of that dragon. All this merrymaking is a... Is this fast truly? Is this fast? 'Twouldn't do to meddle in each other's affairs here. I warn you, I'm not easily impressed. I fear I've not useful to share. No. We who are gathered. All this merry... Ce să fac, să plec, să mă întorc mai târziu un pic? Ce pul... It's pitch fucking dark. May I go now? So, tell me more of this ox cart. As I hear it, it turned from the high road only to vanish. It was carrying some few dozen pawns at the time as well. Strange tale indeed. Yet pawns are oft called nomads. They are transient creatures by nature. They are wont to vanish on occasion, are they not? These festivities are part and part. Is there nary a chance to make a fresh acquaintance? Unde-i mortul ăla? I shan't let... Perchance you've... The Sovereign, wounded in glorious combat with the dragon. Indeed, 'tis a... Surely these... I find it liberating to hide my face for a time. Best to remain sober. Much to be done on the morrow. Would that all my days were so tranquil. I could use a bit of excitement in my life. They're the same. 'Twouldn't do to... I'm very confused. All this merrymaking is a joy... Am I missing something? Another ale can't make my dancing any worse.
Am amintit deja că m-am învârtit, deci au fost toți morții tăi. Crowns and politics are no concern of mine. Bănuiesc că ușa asta ar fi trebuit să se deschidă sau ceva, îmi imediat vin oameni din pereți. Uite și tu. Ar trebui să mă duc pe o bancă să uit un pic, dar pui mei nu găsesc nicio bancă să stau pe ea. I must ask you to leave this place at once. You are not permitted to be here. Move along. Ok, sorry. Bă, da, nu pot să stau undeva să stau în wait în pui mei, trebuie să... I quite understand. Păi și unde-i The Sovereign? The occasion demands we forego boring. Is this fast truly to the sovereign's taste? These festivities. Twouldn't do to meddle in each other's affairs here. Now, we who are gathered here are naught but naked. Don't look to me to solve this. I do so enjoy these nights of gaiety. Might as well make To the sovereign's health. And a like children at a fair. Only Is this fast? I hope the sovereign. Păi și unde... I ought to find someone to buy me a drink. Another ale can't make my dance. I shan't let anything. Nice place, this. Crowns and politics are no concern of mine. Here I might reflect on my affairs in peace. Dull days for us are assigned. Nu știu, mă duc și mă întorc în pui mei mai încolo, că altceva nu știu ce să fac, să mor. Bag pula. Bă, dacă ar fi o bancă, ceva, să stau undeva măcar în puii mei, să dau wait time. You are the Arisen, yes? Follow me. Asta e alt quest. Asta e alt quest. Asta e alt quest. A venit tot asta și m-a răpit să fac alt quest. Hai, tu-te acum că... Tis best you move along. Should one of the other guards espy you, I will be forced to play my part. Pray, be cautious, Your Majesty. Nu știu care e quest-ul ăsta în pui mei. Disasplot. Hai să ne îmbrăcăm în din alt.
punished. Să intru în cameră la princesa aia. Ce fac bă, mă, și sperii? Who's there? Pray, keep your voice low. 'Twouldn't be good for either of us if someone was summoned. Could it be that you have come to bring Mother's schemes to light? Aye, Disa is my mother. Pray forgive me for not telling you sooner. Știam. Ce fac, Bob? Ce faci? Yes? Ce te pot ajuta? Ai vrei să ne jucăm, este? Hai că nu mă mai joc mult. 5 minute, 10. Trebuie cu ăsta și ne jucăm. Da, să și mănâncăm ceva, da. But that is no longer a concern. 'Tis clear that we are allied in purpose. My word, you mean to say that you are the true Arisen? Could Mother have had a hand in that? Regent Kin Sven appears to be missing from his chambers. Have you seen him? Me? No, sir. Ce-i, Bob? Ce-i? Hai, Then start searching, you fool. Should aught befall the Regent Kin, 'tis us who'll answer to her grace. Forgive me. My absence seems to have made this rather more difficult for us. You ought leave the palace at once. This room turned up little of interest, but I've a mind to look into this. I shall send word to Captain Brandt if I discover aught you should know. I'll head out first and speak with the sentinels. Miau. Ieșim pe geam. Forgive me. I couldn't sleep. I thought a stroll might clear my head. Și dacă ne schimbăm acum repede... Bob. Hai, frățică, că imediat. Twould seem I drank such drink that I... Naught but dreary duty awaits after this. Bob. Pe unde de fucking sovereign e întrebarea. These festivities are part and parcel of us. Ce nu pot să intru, nu înțeleg. All this merrymaking is... I'm very confused. I'm very, very confused. Să facem pâine dimineața, imediat și tot n-am reușit să... Imediat, Bob, imediat. Uite ce banc, hai să așteptăm. You return. I find myself on edge when you stray from my line of sight. Mergem during the day, să vedem, poate-i mor tu acolo. Hello, ce faci, păpușă? None of my acquaintance.
nimeni aici. A venit prea repede this time around. Come now, Lucent. I fear I've not. Trebuie să mai stăm un pic. Opa, asta nu e ușa. Trebuie să... Întoarcem mai târziu, evident. Always sets me to this place. 50 de FPS, mulțumesc frumos. Hai. Have no fear, Master. I'll fare all right without you for a little while. It is not our place to hurry the Arisen. Mai dăm dozof încă o dată. There's ought to be said. Deci dacă nici acum nu merge în bug, poți ca în el de joc și aia e... O lăsăm așa for now. I've no intention. I regret to inform you that there is no masquerade scheduled for today. Păi cum? Păi și... Trebuie să vină în weekend? Miercurea se ține mascherede sau când? Că nu înțeleg, I'm very confused. Every full moon? What the fuck? I will Google it. Asta nu l-am făcut. Bine, merge să vorbim cu Brent și cred că e suficient. Da, bă, da, acum vrem să vorbim cu ăla și suntem gata. Bă, v-am zis imediat. Imediat. Errands are wearisome work, indeed. We need only pass our burden into the hands that are waiting. I suppose 'tis so.
There's a ladder here. We ought to put it to good use. Ia, hai să jucăm pe ladder-ul ăsta, de ce pui mi se întâmplă? Come to think of it, we've already found what's needed here. Păi știu. It should be in one of our packs. You are in need of healing. Allow me. Wait right there. A crime committed here will see one confined to jail. As I understand it, the pay of a jailer is miserable for all their toil. Good. We're here. There is much we ought to tend to. How fared your mission? Was there aught suspicious to be found in the Queen Regent's office? This scrap. 'Twas part of a letter. This alone can prove little, but 'tis clear. To think, 'tis a surprise, but a welcome one. If Regent King Sven is willing, you have done well, Your Majesty. It seems we were right to suspect the Queen Regent. We ought to keep an eye on her in the days to come. I'm not sure what we're dealing with here. Queen Regent Disa appears to be working in concert with this Phasus family. But what precisely is their aim? Și oare acum dă mascheletul ăsta sau mă învârteară ca un coi degeaba? Întrebarea. I'd sooner stay out of that where it's possible. What am I to do with myself? Sometimes this is the only place I can find. We've arrived, I see. That's a relief. If that is your destination, we cannot follow. But know that your return is eagerly awaited. But not at the expense of my duty. Normal că nu e în seara asta nimic. Tu zgheaba mătii. Mai mergem pe banca aia odată, mai stau un pic o zi în puii mei. I've not trained for this. Stăm o zi întreagă pe bancă, vedem ce se întâmplă. Hai să vedem. Dacă nici acum nu merge, aia ieșim. How long you'll be? I only asked so that I might adopt the most effective stance to recuperate my strength. 'Tis not our place to hurry the Arisen. I must ask you to comport yourself with the utmost civility while you are within the master. The occasion demands we fall. Might as well make merry while the wine flows. Now, we who are gathered here are... Is there nary a chance? These festivities... Surely these extravagances... You wouldn't want... I do wonder who's behind the mask. We shed our faces at the door, so too are...
I'm frightfully busy. Another fine turn up, would you say? Delightful breeze. Hmm. Does life have meaning, or is aught we do in vain? Perchance you've heard. The sovereign, wounded in glorious combat. Indeed, 'tis a weight off my heart to think that our... Oare trebuie să afară să văd ceva după geam sau? Naught of import ever happened. May have a quick stretch to wake myself up. As quiet as a milk rat. Ready for patrol. My sword arm could You use some made if I was sneaking up on Lonely patrol. place, but not without its charms. Twould seem I drank such drink that I am I've drunk. little enough gold to spend this days. my sword arm could use some work. Nu că e ăsta, pui mei. No. Payment. We who are gathered here are... These festivities are Everyone who dances with me complains. Might as well make merry while the wine flows. I'm very confused. I find it All this revelry in war. I do wonder who's behind the... Such quietude. Waiting for new equipment to come in. Always sets me to think this place. Trebuie să-l caut pe net, că nu-mi dau seama să-mi bat picioarele. Și trebuie să mă duc la Brent să vorbesc cu el de alte căcaturi. Nu să vorbesc cu Brent ăla. O să văd dacă am obținut, dacă n-am obținut o să și renunț și îmi bat picioarele.
Să fi pe aici. Nici n-am opțiune să vorbesc cu Brent ăla. My apologies, sir, but as you are not a member of this establishment, I cannot permit you through. This is... That's plain indecent. Scârboasă. Mai știi de followers. Vreau să mă atace imediat. Salut, mi se pare ok, doar că m-am cam blocat un pic. Mi se pare ok, să zic așa. Adică nu e chiar atât de nașpa cum zice lumea. Și alea cu DLC-urile, cam le găsești cam ușor. Well now, you're... What is it? Has something happened? We have it on good authority that a suspicious individual passed through here. We need to scour the area. Well, scour all you like. In here. Ia uite să mă duc cu asta. E ok. Dacă ți-a plăcut primul, o să-ți placă și ăsta, sigur. Lumea se plânge de microtransacții, dar nu... Nu e chiar așa cum zic ei. Sau cum cred ei. We've had reports of an unseemly character in the vicinity, you see, and... Preposterous. I was out front till but a moment ago, and I did not see so much of a shadow. Be that as it may. You are excused. Leave this place. Ere you invite our noble host's wrath upon yourself, I will summon you if aught is amiss. Pray forgive the intrusion. And what business Da, e ok, e ok. have you here? Doar să nu te aștepți să-ți meargă foarte bine. You've the face of someone in search of a juicy morsel. Would you be looking for this, perchance? Come on then, keep pouring. Do you take me for some green lad who can't handle his cups? I'm your damned king, and a king deserves royal treatment. Pe consolă merge cu 30 de FPS-uri, de-aia zic că nu. Tell us, Your Majesty, would you prefer more drink, or shall we find some other way to amuse ourselves? Aye, aye. Let's change things up. I believe I cautioned you to keep your drunken revelry in check, lest you forget these celebrations of your valor are but a pretense for more serious matters. I know. Nu o să nu cred că o să dea update. Poison in me and things happen. Ăla e targetul, 30 de You need FPS. only serve as our false king until Sven becomes consul. Till then, however, you would do well to remember that your role demands a certain degree of dignity. Teoretic merge cu 60 în rezoluția asta, nu e 440 pe... Numai că în oraș e dubios rău. Nay, I mean as you say, I'll go and sober up. Why not remove yours as well? This is not the masquerade hall, and we now find ourselves quite alone. Așa ca un RPG să te distrezi. Ești frăinuț. Pretenses and speak openly with one another. Părerea mea. Lord Phases. Lord Phases. That will do. If you're discovered, yours won't be the only head that rolls. What is your purpose here? I wonder. If you came to learn of the sovereign, then 'tis as you've seen. The man is naught but a ale-swilling pretender propped up by the Queen Regent. Of course,
That begs the question. If he's a mere mummer, then where might our true arisen be? În cameră cu tine, nenorocito. You'd best go. I'll do what I can to help you make your escape. As you can see, I run an establishment that caters to certain Yes, a whorehouse, îi zice. pleasures. It is a whorehouse, by any... You're welcome to come and play anytime, if you escape with your life. Mirmecol în card. Report back to Captain Brent. Hai. Aia pe mine mă așteaptă. Sau așteaptă mai ponți. Ce drăguț mă așteaptă la ușă. Ce drăguț din partea lor. Ce drăguț. Stay with me, Arisen. Jesus, era să mor. Hai, vindecă-mă. Kill me, my slaves. Jesus, cum a căzut. Captain Brant will be eager to hear of it, I'm sure. Yes, yes, yes. Huzzah! We must inform Captain Brant at once. Fret not, Master. I know precisely where this person can be found. Și eu știu unde ești, eu știu, și eu știu. Guide is most welcome. Now we shan't lose our way. Cu 4090 am 60 de FPS-uri în oraș. Bine, cred mai mult ține de procesor, dar am și din ăla. Nu aici am. This ladder looks sturdy enough to climb. Da, da. Ah, excellent find. Drumul este pe aici, dacă nu mă înșel. Uite-l pe ăla. Ăla de să mă întâlnesc. Oare pot? Oare? Oare? Salut! There is much we ought to tend to if we are to strengthen your majesty's claim as a true arisen. Well, well. Trebuie să vorbesc de larg prima oară. He is merely Desa's puppet then. 'Tis likely that he knows not even were he to be removed. But if there's aught that compels my attention, he seems a man of import. And yet, pray, allow me to investigate the... So, the false sovereign... There is much we ought to tend to, if we are to strengthen your majesty. I bear word from Regent Ken Sven, your majesty. He espied the delivery of a suspicious package to a man named Allard. A minister who happens to be one of the Queen Regents. From the pains he took to remain on, that alone is reason to suspect. The Regent Kin intends to call. He bids you to use this opportunity to search the minister's chambers and see if there's aught. I shall ensure that the door to the minister's chambers is open. Methinks our travels will progress smooth. Weźmy Sociale Chamber. Pray for Pack, ăsta e mort. Da, ajunge pe azi. On this occasion? O să dăm save și o să continuăm în pui mei. Cred că luni. Mâine trebuie să mergem la concert. O să continuăm luni cu acest joc minunat. O să mănânc ceva să mă uit la serial. Azi a fost un stream mai scurt, aia decât de obicei. Nu mai dau niciun like, că nu mai am răbdare să caut pe nimeni. Mersi, Riz. Mersi. Mersi de follow. Să aveți o noapte minunată. Ne auzim probabil luni de dimineața, așa, luni pe zi. O să încerc să fac o vrăjeală Sfântul de pe la vreo 8 dimineața, 7 dimineața, 8 dimineața până pe la vreo 3 după masa, ceva de genul. Gata, ne auzim. Bye.